Salut! Cel mai bun mod de a îmbunătăți administrarea cabinetului tău este să digitalizezi sarcinile repetitive. Acesta este exact motivul pentru care suntem aici. D-Root este soluția de management stomatologic care devine un adevărat game changer de fiecare dată când este implementat. Cu D-Root ai acces oricând și de oriunde la fișa medicală a pacientului, exact ca și cum ai avea în mână. Sistemul este permanent disponibil, îți oferă informații instant, rapoarte pentru colerări și decizii importante și te ajută să devii mai eficient cu fiecare pacient înregistrat. Este rapid, ușor de utilizat și personalizat pentru fiecare membru al echipei. Nu mai trebuie să-ți faci griji pentru lipsa informațiilor, D-Root preia sarcinile administrative pentru tine. Hai să administrăm împreună și vei vedea cât de mult se vor îmbunătăți procesele cabinetului tău. D-Root, sistemul de management stomatologic online. Creează-ți contul gratuit chiar azi.